Investiție foarte importantă, să creeze 300 de locuri de muncă, o suprafață de 50 de metri pătrați, de o investiție de aproximativ 50 de milioane de euro. Eu cred că, având în vedere volumul de vânzări al Bosch în România, în 2012, 280 de milioane de euro, vor face în anul acesta o investiție de 120 de milioane de euro, 50 la plaj, 70 ceva de milioane de euro la Cluj, faptul că Bosch la începutul anului 2013 avea 1400 de angajați în România și va ajunge la 2000 de angajați în anul 2013 este un lucru foarte bun. Un lucru că după investiția Star Transmission, cred că se extinde din nou investitor german și extinde la România, o parte la Cluj, o parte la Cluj. Este un lucru foarte bun. Domnule ministru, de aproximativ 20 de ani se vorbește de autostradă Sebeș-Turda. Iată că poate deveni realitate. Nu, de autostradă se vorbește de jumătate de an de când a venit PSL-ul.